Salut, sunt Alin și o să facem mai multe o să facem 10 sezoane din Minecraft. Bă, pe mine uita să mă prezinți. Da, el este Alex. Eu îi spun Mihai. Spune salut, Alex. Salut! Da, el o să mă ajute. Și o să facem prima serie de survival și dacă vreau poate o să fac și a doua serie cu hardcore. Da. Poate observați, avem toate chestiile de diamond, vă întrebați. Înainte am avut o mină și pe acolo, din mina aia, în timp ce căutam, am găsit o peșteră și aia a fost, era o comoară înăuntru. Și am găsit foarte repede diamond. Și era direct în casa mea și de fiecare dată casa mea e mai mică, o să o fac mai mare în următor episod, episodul 2. Și acum mi-am propus să facem o altă mină, aici afară. Alex, unde ești? În casă. Vin afară. Îmi prezentam super mega ultra casa. Da, asta e casa lui. Și am mai mărit-o. Avem și bonusuri pe iteme. Pentru că am făcut eu biblioteca. Da. Da, a stat ăsta ce a până a căutat. Aici e. Punem aici itemul și... Da, deja l-avem bonusat. Deci... Intră o melodie din aia. Așa, hai să facem mina. Păi, eu zic că e aici. Aici? Da, aici. Stai, Să începem. stai că eu fac pe lângă tine. Mamă, ce repede sparg. Păi dacă le avem bonusate, normal. E clară treaba. Da, am stat cea până am căutat și diamondurile. Au, stai că n-am torțe. Eu am. Ai tu, stai că mă duc să iau și eu sparg pe lângă tine. Aha, ca să facem, da. Stai. What? Deja dădui de iron. Serios? Pe cuvânt. Stai să vin cu camera. O, că luai. Bine. A, ba, nu mai e. Vino. Stai, ai răbdare. Iron. O, mă, grăbitule, unde e? Uite. Mamă, bravo. Da, să găsim diamond, că aer nu e nimic. Păi da, dar totuși. Da, totuși. Îți dai Ca să seama, vadă și telespectatorii. o să se strice și diamondul și până facem din nou o să fie... Și repede sparge asta bonusat. Da, știu. Am găsit o chestie. What the fuck? Ce chestii? Din asta... cum îi zice, mă? Redstone. Nu. Stai că am găsit și noi pe vechea peșteră redstone. What the fuck, nu mai pune ăștia redstone, torțe pe aici. Eu? Da, că pe partea mea, aici fac eu. Bine. Găsi și pietriș. Lol, uite, eu găsi un iron. Muhaha, da, eu luai. Muhaha. Eu îl luai. Ba nu, eu am. Bine, tu lași. Da, văd că am și unul. Eu sap, aici tu sap în partea aia. Partea... Da, Aia, ta logic. unde ești tu. Da. În față sau spre pietriș? Este. Nu prin pietriș. Uite pe Ba, aici prin asta. pietriș. Uite, bă, că găsi din ăla... Ia uite, bă, Tu iar... veni și cu ăla de cărți în mină. Da, mă, probleme. Doamne. Așa. Hai că eu mă duc să sap în jos. Ia uite, bă. Iar... Oh, what the fuck. Dacă mai cade... Ai, nu, frate. Am dat de dirt. Dar să pai. Și eu la fel. Nu cred că ne făcut... Uite, încă iron. E clar că pentru ăștia, pentru golduri, pentru chestii de ăștia, cred că trebuie peștera. Că noi n-aia am găsit. Păi, bă, tu ce crezi? Uite, mai găsi iron. Iron e full, bă, pe aici. Da. Deja am 20. Iron?
Da, 20 iron. Lol. Și nu mai ai avut să ai cu mine. Hai că eu sparg în jos acum. Așa, aici. Ce tare să ai ăsta bonusat. Vezi dacă nu făceam eu masa. What the fuck is this? Mă îngropai singur. Lol. Îți faci deja mormântul? Nu. O să ne fie mai greu să căutăm gold. Portocalo. Da. Portocali și portocalițe. Da. Așa. Ia să sap eu așa. Poate am noroc. Bă, fii țar, sap de jumătate de oră tot aceeași peșteră și nu îmi dă nimic. Găsi și o peșteră? Nu peșteră, pardon. Zid din asta. Ahu, uite cât dirt găsesc eu. O, ăsta găsește dirt. Șmecherie. Ai, mă enervează. Fuck you. Găsi și o iron. Bravo. Hai că nu mai să când facem 1001 din nervi săpatul ăsta. Nu mai găsesc nimica. Bă, dar mă enervează că n-am pus filmarea atunci când am găsit redstone și de ăștia. Da. Iar până am găsit frapsul. What the fuck? Tu ce naiba? Eu? LOL! Pe unde să faci? Și eu cum naiba mai... Cred că eu greș. Nu mai găsesc nimic. Bă, nu-i bună mina asta. Stai mai răbdare. Cu răbdarea treci și mare. Da. Vorba ta. N-ai de capul meu, mă enervează. Nici nu mai pot să ies de aici. Stai. Da, eu aud un zombie, deci s-ar putea să... Să nu spui ce frică de un zombie. Ai toate itemele full. Taci, mă, din gură, s-ar putea să avem parte de acțiune, vreau să zic. Așa, hai că vin cu camera. Ui! Hai că... Aolea, fac. LOL, cum să faci? Mamă, cât cărbune. Eu nu găsi deloc. Da, Bă, în eu schimb am găsi iron. Am 34 iron. Bravo. Uite, te ajung să iei din urmă. Aha, vezi ce... Uite, încă un iron. Cum nu putuși tu? Ce nu putui? Nu știu. Stai, să mai pun aici tort. Ia, auzi zombiul? Nu-l aud, dă-l n-ai. Ba, l-auzi. Cred că eu... Îl auziși? Da. E peșteră! Cred, nu știu, cred că e o peșteră. Da, e o peșteră. Da, mă, vezi? N-am avut să rămân noroc. Da. Bă! Oh. Ba nu. What the fuck, un schelete. În tine... un zombie. What the fuck? Mori, mă, uite, nu... No, Firia, naiba. Mori, mă. Ia uite al naiba. What the fuck, lag. Te lovește lagul. Da, mă bate lagul pe mine. Ia uite-mă. Ce faci, mă, să spargi pitriși? Nu spar... Ia uite! LOL. Stai, mă. Ia uite, mă, pusă-i-o! Lasă-o acolo. Îți dai seama, ne trebuia. Mamă, am avut să rămân noroc cu peștera. Pusărăm. Da, tu în ce direcție să pai nu mai găseai nimic? Eu cred că mă dusei spre deșert, că în partea aia e deșertul. Uite și... what the fuck? Bă, dar de ce trebuie, mă, eu să cad? Mă, și eu căzui. Gata. Uite Gata? și ăsta, lavă. Lavă. Bă, iar căzui. Dacă nu știi să faci trafe așa ca... Ei, dar tu știi. Tu când Da, Counter-Strike le făceai cu W. Da, mă, da, și... Nu Așa știu. se... What the fuck, era să cad în lavă. Așa fac profesioniștii cu W.
Oprește-te, lavă! Stai cu asta. Gata. Oh, what the fuck? Ah, căzui lavă! Du-te în apă! Ah! Ce Unde naiba căzui, mă? știu? LOL. Veni apa, bă, veni apa. Ah. Veni apa peste noi. Ce porc! Eu crezi că mă lovea un zombie. Eu crezi că a venit și mai multă lavă. Aoleu, câta. Ah, da. Cascada Niagara. Hai, da, sus, că încă îmi face 1001 de nervi. Asta, să terminăm filmarea. 1001 Episodul de 1, îmi pare că să primim o grămadă de dislike-uri. Na. N-aveam ce să fac în episodul 1. De-abia din episodul 2 o să înceapă mai mult acțiune, o să pornim și în expediții. Și Deci Nether. nu uitați să vă abonați, un like, Măcar un like. da. Cerșim și noi. Așa și la, la 10 like-uri pentru început așa o să începem videoclip nou. Adică episodul 2. Da, Și chiar dacă nu o să-l facem de distracție. da, Măcar un like să avem. Cerșim Da, și doar noi asta. un like. Cerșim like. așa, ia uite bă, eu nu cred că mai găsesc, uite. Bre, unde ești? Oh, what the fuck, e seara. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Aoleu, cred că zombie pitici sus. Unde ești, bre? Uite. Da. Păi aici, așa se termină primul episod. Păi, baftă. Nu uitați de subscribe, like și coment.